Fă-i viață. Treci în pat. Fă-i față, te bat. Fă inima mea. Treci în pat. Fă-i sufletul meu, treci acolo în pat. Fă ochii mei. Treci în pat. Dragostea mea. N-aud. Treci în pat. Eu am început să țip și cu aparatul ăla. Nu știu, bătrâniau, nu știu, și economii sau ceva. A fost principalul motiv al atacului, în timp ce unul dintre agresori... Fă-i viață. Treci în pat. Eram amețit de la aparatul. Treci în pat. Înjură, mama, înjură. Bă, treci în pat sau nu treci? Treci în pat. Deci eu am început să țip și au luat pe la fugă. Dar deja simțeam că sunt niște țip. Dar ce față șmecher ai. Treci în pat. Treci în pat. Nu. Treci în pat, în pat. Fă-i sufletul meu. Fă-i inima mea, dar treci în pat. Este puțin. Asta mă gata.